Bien-aimés dans le Seigneur, Prea iubiți frați în Domnul, que la paix de Dieu soit avec vous. pacea Domnului să fie cu voi. C'est une grande joie pour nous d'être parmi vous aujourd'hui. Este o mare bucurie pentru noi să fim astăzi cu voi. Cela fait très longtemps qu'on n'était pas revenu. De mult nu v-am văzut, Ça fait un an. À peu près. de mai bine de un an. Et nous sommes de retour et nous sommes bien heureux, reconnaissants au Père Céleste pour ce privilège. Suntem fericiți și recunoscători Tatălui Ceresc că ne-a permis să revenim. Nous sommes pas venus les mains vides. Noi nu am venit cu mâinile goale, On est venu avec beaucoup de salutations des frères Am de venit France, cu multe salutări de la frații din Franța, de toute ma famille, de la toată familia noastră, de mes parents, mes frères et sœurs dans la chair aussi, părinții noștri, les sœurs surorile et beaux-frères. și cumnații noștri. Et aussi de notre assemblée également, Și de asemenea de la adunarea noastră, qui voulait aussi également saluer tous les frères de Roumanie avec le cantique numéro 12, care au transmis salutări pentru toți frații din România cu cântarea numărul 12. donc c'est le cantique 12 qui se trouve dans les recueils de Roumanie. Deci cântarea 12 care este în cartea în limba română, da. Et donc pensons bien aux frères et sœurs de Roumanie, de l'Assemblée de Cluj. Se gândesc la frații și surorile din România. Je ne voulais pas spécialement servir aujourd'hui, Nu vreau în mod special să servesc astăzi. je voulais surtout être parmi vous pour écouter Eu vreau să et fiu étudier în mijlocul vostru, în mod special ca să ascult studiul vostru. J'ai eu connaissance que vous envisagez d'étudier l'épître aux Éphésiens. Pentru că am înțeles că voi studiați epistola către Efeseni, J'ai fini par céder, dar am cedat. Am cedat. donc je vais vous servir. Ça ne sera pas un long sujet, vous Dar nu va m'excuserez. fi un subiect lung, să mă scuzați. Mais je voudrais qu'on puisse méditer sur ces choses qu'on va discuter. Dar am vrea să medităm la câteva lucruri Et, care vom discuta. qu'on puisse peut-être avoir peut-être des questions ensuite Și pour apoi, approfondir peut-être. poate să avem mai multe întrebări și să aprofundăm subiectul. Nous allons parler de notre bon Père Céleste. O să vorbim despre bunul nostru Părinte Ceresc Nous savons qu'il a 4 attributs. și știm că El are 4 atribute, 4 caracteristici. Nous savons qu'il a l'amour, Știm că deci dragostea este una, la sagesse, înțelepciunea, la justice dreptatea et la puissance. și puterea. Nous parlons beaucoup de ces différents attributs dans différentes études que nous avons. Și în diferitele noastre studii noi vorbim și aprofundăm aceste 4 atribute. Nous parlons souvent de l'amour qui est révélé aussi par son Fils qui était envoyé pour nous. Adesea vorbim despre dragostea Lui care a fost manifestată prin trimiterea Fiului Său pe pământ ca să ne răscumpere, De sa sagesse, sa justice. înțelepciunea sa și dreptatea sa. Et je voudrais aujourd'hui approfondir sur la puissance. Dar astăzi m-am gândit să mai aprofundăm puterea lui Dumnezeu, această caracteristică. Je voudrais approfondir sur la puissance car il nous arrive des fois qu'on a des expériences dans notre vie Și de ce m-am gândit? Pentru că ni se întâmplă în viață că avem experiențe qui pourraient nous faire douter presque de Dieu, care presque de Dieu. uneori ne-ar face să ne îndoim, aproape să ne îndoim de Dumnezeu. Mais si on étudie et on approfondit les différents exemples des Saintes Écritures, Dar dacă studiem diferitele exemple care le găsim în Sfintele Scripturi, notre foi ne peut être que enracinée, credința noastră este înrădăcinată, sans douter, fără îndoială, fără être convaincu și suntem convinși, avem convingerea que notre Père Céleste est puissant că Tatăl nostru Ceresc este puternic, au-delà de ce qu'on peut imaginer. mai presus decât putem noi să ne imaginăm. En Job, chapitre 12, verset 13, nous lisons par exemple
în Iov, în Iov 12 cu versetul 13, Iov 12, verset 13. La el este înțelepciunea și puterea, sfatul și priceperea ale lui sunt. Si on continue, nous avons d'autres versets qui parlent aussi de la puissance. Continuăm cu alte versete care vorbesc despre puterea lui Dumnezeu. Et ce verset peut-être pourra nous faire réfléchir. Și acest verset poate că ne face mai mult să ne gândim la această putere a lui Dumnezeu. Jérémie 32, verset 17, tout d'abord. Ieremia 32. Dacă poți că mai repede, da. Ieremia 32 cu 17. Ah, Doamne Dumnezeule, iată, Tu ai făcut cerurile și pământul cu puterea Ta cea mare și cu brațul Tău întins. Nimic nu este de mirat din partea Ta. Merci. Pentru noi, traducerea spune nimic nu este prea greu pentru tine. Lorsque nous méditons sur les bienfaits de notre bon Père Céleste, când medităm la toate binefacerile Tatălui Ceresc, nous ne pouvons qu'être émerveillés de telle grandeur. nu putem decât să ne minunăm de așa mare măreție, de așa măreție. En français, ce verset, la fin de ce verset dit « Rien n'est étonnant de ta part Deci în franceză repetă, nimic nu este étonnant. prea greu pentru tine. Nimic nu este imposibil sau prea greu pentru tine. Dans une autre version, c'est marqué « Rien n'est trop difficile pour lui Deci nimic nu este prea dificil, prea greu pentru Dumnezeu. ». Et cela ne nous laisse aucun doute sur la puissance infinie Și asta deci ne arată fără îndoială puterea lui infinită, qui va au-delà de toute imagination humaine. care trece dincolo de orice imaginație. Un verset probablement que vous connaissez très bien, Și un alt verset pe care voi cu siguranță îl cunoașteți foarte bine, Luc 1, verset 37. Luca 1, versetul 37. Luc chapitre 1, verset 37. Luca 1, 37. Căci niciun cuvânt de la Dumnezeu nu este lipsit de putere. Ce verset indique que rien n'est impossible à Dieu. Deci în franceză zice că nimic nu este imposibil la Dumnezeu. 1,37. Da. Căci nimic nu este imposibil la Dumnezeu. Așa e și în traducerea noastră veche. Întâlcea cu triunghi. Așa e. Deci nimic nu este cu neputință la Dumnezeu în traducerea mea. Da. De ce fait, nous devons avoir une entière De confiance aceea, noi trebuie să avem o încredere deplină à la puissance de Dieu, în puterea lui Dumnezeu, même si les situations sont trop difficiles, chiar dacă situațiile uneori sunt foarte dificile au-delà de ce que nous pouvons supporter. sau sunt mai presus de ceea ce noi am putea suporta. Dans le Nouveau Testament, În Noul Testament, un homme est venu voir notre Seigneur un om a venit la Domnul pour lui poser une question. ca să-i pună o întrebare. Que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? Qu'est-ce que notre Seigneur a répondu? Și ce i-a zis Domnul? On peut lire à partir de l'évangile de Luc, Putem să citim în Evanghelia lui Luca, chapitre 18, capitolul 18, versets 20 à 22. la versetul 20 la 22. Știi poruncile: nu comite adulter, nu ucide, nu fura, nu aduce mărturie falsă, onorează pe tatăl tău și pe mama ta. Iar el a spus: toate acestea le-am păzit din tinerețea mea. Și când a auzit Iisus acestea,
i-a spus, totuși îți lipsește un lucru. Vinde tot ce ai și împarte la săraci și vei avea un tezaur în cer. Și vino și urmează-mă. Jusqu'au verset 22. Nu, 22. Nous savons la réaction du riche. Și știm care a fost reacția bogatului. Il était triste et s'en alla. S-a întristat, a fost întristat și a plecat. Et notre Seigneur répondit qu'il est difficile à ceux qui ont des richesses d'entrer dans le royaume de Dieu. Și Domnul a spus că este greu pentru un bogat să intre în împărăția lui Dumnezeu. Verset 25, il dit encore qu'il est plus facile à un chameau de passer par le trou d'une aiguille qu'à un riche d'entrer dans le royaume de Dieu. Și în versetul 25 spune că este mai ușor să treacă o cămilă prin urechea acului decât pentru un bogat să intre în împărăția lui Dumnezeu. Je ne commenterai pas cette partie, mais Nu vreau să comentez, le temps nous manquera, să comentez această, mais peut-être une autre verset. occasion, peut-être. poate cu altă ocazie. Ceux qui l'écoutèrent dire, qui peut être sauvé? Și cei care le ascultau pe Domnul au zis, atunci cine poate să fie mântuit? Et Jésus répondit, ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Și aici să fim atenți că Domnul a spus așa, ceea ce este imposibil oamenilor este posibil la Dumnezeu. Nous allons Verset continuer nous allons continuer encore une autre partie dans l'évangile de Marc. O să mergem și în Evanghelia lui Marcu. On va lire d'abord l'évangile, le chapitre 11, verset 12 à 14. Deci în Marcu 11, de 12 la à 14. 12 la 14. 12 la 14. În ziua următoare, după ce au ieșit din Betania, lui Isus i s-a făcut foame. A văzut de departe un smochin care avea frunze și s-a dus să vadă dacă va găsi ceva în el. Dar, când a ajuns, n-a găsit decât frunze, pentru că nu era vremea smochinelor. Atunci a zis, în veac să nu mai mănânce nimeni roade de la tine. Ucenicii lui au auzit acestea. Mulțumesc. Et si on continue un peu plus loin, je suis désolé, on peut reprendre Și dacă mai continuăm un pic mai à departe, partir du verset 20 de la versetul 20 et jusqu'au verset 24. până la 24, Dimineața, când au trecut pe lângă smochin, au văzut că era uscat din rădăcini. Petru și-a amintit ce se întâmplase și i-a zis, Rabi, iată că smochinul pe care l-ai blestemat s-a uscat. Iisus a răspuns, aveți credință în Dumnezeu. 24. Adevărat vă spun că dacă cineva ar zice acestui munte, ridică-te și aruncă-te în mare, și nu s-ar îndoi în inima lui, ci ar crede că ceea ce se spune se va întâmpla, îi se va da întocmai. De aceea vă spun că toate lucrurile pe care le cereți, atunci când vă rugați să cereți, că le-ați și primit și ele se vor da. Mulțumesc. Ici, je voudrais aborder un autre point quant à la puissance de Dieu. Aici aș vrea să discutăm un alt punct cu privire la puterea lui Dumnezeu, Et une partie qui nous concerne plus spécifiquement. pentru că este o parte care ne privește în mod special, Un élément que nous devons développer un element care noi trebuie să-l dezvoltăm pour augmenter notre confiance envers notre bon Père Céleste. ca să ne mărim încrederea în bunul nostru Părinte Ceresc. La foi. Credința. Et qu'est-ce que la foi? Ce este credința? Le verset de Hébreux 11.1 que nous connaissons bien. Noi cunoaștem bine versetul din Evrei 11:1. C'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Este o încredere neclintită în lucruri. Evrei 11:1. On peut le faire. Să-l citim mai bine decât să... Credința este o încredere în lucrurile nădăjduite, o certitudine cu privire la lucrurile nevăzute. D'un côté, nous avons parlé de la puissance de notre Père Céleste. Deci am vorbit despre puterea Tatălui Ceresc. Nous devons être convaincus de cette puissance, Noi trebuie să fim conviși de această putere, mais nous devons nous remettre envers notre Père Céleste avec confiance dans toutes les épreuves, avec foi. și noi trebuie să ne lăsăm în mâna Tatălui Ceresc în toate încercările vieții noastre.
Nous pouvons lire ensemble aussi la manne du 25 avril. Și putem să citim și mana din 25 aprilie. Peut-être que je peux lire 25 avril. Tu veux lire? Allez, Marius. Fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui, căci cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că El răsplătește pe cei care Îl caută. Evrei 11:6. Facă-vi se după credința voastră. Ar părea că este metoda Domnului în purtarea sa față de toți ucenicii săi, de la începutul și până la sfârșitul drumului și experienței lor creștine. Credință când El pare că nu ne ia în seamă, credință când lucrurile par să prospere în cele spirituale și în cele trecătoare, credință la fel de puternică atunci când toate curentele și toate forțele par să fie împotriva noastră. Biruința care biruie lumea este credința, care în toate împrejurările este în stare să-și ridice privirea spre Domnul cu încredere deplină în bunătatea și credincioșia sa și să-și dea seama că, după promisiunea sa, în cele din urmă, toate lucrurile vor lucra împreună spre binele nostru, deoarece noi suntem poporul său. Nous devons être convaincus des choses que nous avons appris dans les Saintes Écritures. Noi trebuie să fim convinși de ceea ce citim și învățăm din Sfintele Scripturi, Ne doutons pas non plus de la puissance de notre Père Céleste. să nu ne îndoim deloc de puterea Tatălui Ceresc. Cela signifie-t-il que nous pouvons tout demander? Ce înseamnă asta? Înseamnă că putem să cerem orice. Nous savons que non. Noi știm că nu. Nous devons toujours demander ce qui est en accord avec sa volonté. Noi știm că trebuie să cerem întotdeauna în conformitate cu voința sa. Lisons encore une manne la manne du 5 novembre. Să mai citim și mana din 5 noiembrie. Și fiindcă avem un mare preot peste casa lui Dumnezeu, să ne apropiem cu o inimă curată, o deplină siguranță a credinței. Evrei 10, 21 și 22. Să ne amintim că cel care a început lucrarea bună nu se schimbă niciodată și că dacă inima noastră este încă în armonie cu El, dacă credința noastră în marea ispășire este încă clară și fermă, dacă consacrarea noastră este deplină și completă, astfel că în afacerile noastre ne străduim să îndeplinim nu voința noastră, ci a Lui, atunci, într-adevăr, putem avea deplină siguranța credinței, căci, știind că Dumnezeu este neschimbător și că noi suntem încă în armonie cu făgăduințele și aranjamentele sale, știm că toate providențele sale îndurătoare sunt puse încă în lucrare pentru noi. Aceasta este deplina siguranță a credinței, deplina încredere în Domnul. Mulțumesc. Voyons maintenant quelques exemples des Saintes Écritures Să ne uităm acum la câteva exemple din Sfânta Scriptură, pour méditer dessus să medităm la ele. et de voir les exemples de foi Deci des hommes de exemple Dieu, de credință, des hommes de Dieu, de exemple dont de oameni a lui Dumnezeu, dont la puissance de Dieu s'est manifestée. în care puterea lui Dumnezeu s-a manifestat. La première, nous allons pas le lire, mais nous allons le paraphraser. On va pas le lire, mais on va l'expliquer. Nu o să citim, doar o să explicăm primul exemplu. C'est l'exemple du prophète Élisée. Profetul Elisei, exemplu. Le peuple d'Israël s'est tourné vers les prophètes de Baal. Poporul se întorcea către profeții lui Baal. Et Élie, le prophète Élie a... Ili și Ilie a demandé de rapprocher le peuple d'Israël
Deci Ilie a cerut poporului Israel să se adune Les prophètes de Baal également étaient réunis și profeții lui Baal de asemenea et a demandé de faire que chacun și a cerut fiecăruia fasse un autel, să facă un prophète de altar, Baal un autel profeții lui Baal un altar et prophète Élie en ferait un également. și Ilie a făcut și el un altar. Celui dont l'autel s'allumerait sans l'aide d'aucune main Și știm, deci, istoria, deci altarul care se va aprinde fără nicio mână, fără niciun ajutor uman. sera le Dieu d'Israël. Deci, acela va fi Dumnezeul lui Israel. Nous nous souvenons ce qui s'est passé. Știm ce s-a întâmplat. Le prophète de Baal ont construit leur Profeții autel. lui Baal au construit altarul. Ils ont mis ils ont pris un taureau, ils ont mis Au sur luat- l'autel Au luat un țap și l-au pus pe altar. et ensuite ils ont fait diverses choses pour essayer de faire venir le feu du ciel. Și au Ou făcut faire, diverse ceremonii ca să vină focul din cer. Ils ont attendu longtemps Au așteptat mult timp et rien s'est passé. și nimic nu s-a întâmplat. Élie de son côté Ilie s'est moqué d'eux, disant peut-être que votre Dieu dort. Ilie s-a bătut joc de ei. Et A zis, nu aveți destulă credință. ces prophètes de Baal ont fait des incisions, etc., pour essayer de tenter de peut-être faire cet autel se brûler, Și au încercat prin diferite moduri să aprindă altarul, et rien. dar nimic nu s-a întâmplat. Élie fit rapprocher le peuple d'Israël, Și Ilie a cerut poporului să se apropie il fit cet autel, il de sacrifia, altar il fit placer le taureau sur l'autel, și a pus țapul pe altar et il fit quelque chose și d'extraordinaire, și je a dirais. făcut ceva extraordinar. Il a versé sur l'autel versat- trois mesures d'eau. A vărsat 3 măsuri de apă. Pour un homme naturel, on pourrait se moquer et se dire Pentru un om natural, am putea spune, que un hôtel mouillé d'eau, ça roule un pas. altar ud nu s-ar aprinde niciodată. Et on sait ce qui s'est passé ensuite. Dar noi știm ce s-a întâmplat pe urmă. Élie fit la prière Ilie s-a rugat et l'autel s'embrasa et brûla tout, même les pierres qui étaient et l'eau avec. și altarul a ars și chiar și pietrele deci a ars. Au ars. Puis, verset, je voudrais qu'on lise ensemble, Aș vrea totuși să citim dans 1 Roi 18 un verset în et verset 39, si on peut lire ce verset ensemble. 1 Împărați 18:39. C'est la réaction du peuple quand l'autel s'embrasa. De la mine? 1 Împărați 18:39. Cu 18 cu Deci 38. 1 Împărați 18:39. 38 și 39. Atunci a căzut foc de la Domnul și a mistuit arderea de tot, lemnele, pietrele și pământul, și a subt și apa care era în șanț. Când a văzut tot poporul lucrul acesta, au căzut cu fața la pământ și au zis: Domnul este adevăratul Dumnezeu, Domnul este adevăratul Dumnezeu. La foi d'Élie est un merveilleux exemple d'imitation.
Credința lui Ilie este un exemplu minunat de urmat. pour convaincre le peuple d'Israël qui est le vrai Dieu. Deci, astfel a convins poporul lui Israel, i-a convins despre cine este adevăratul Dumnezeu. Sa foi a été récompensée. Credința lui a fost răsplătită. L'impensable, ce qu'on peut penser, l'impensable, l'inimaginable, l'impossible s'est produit. Ceea ce era imposibil, de neimaginat, s-a produs. Adică altarul a luat foc. Et le peuple ne peut que tomber sur leur visage et dire c'est l'Éternel qui est Dieu, c'est l'Éternel Și qui est Dieu. atunci poporul a căzut cu fața la pământ și a zis, El este Dumnezeu, El este Domnul Dumnezeul nostru. En Psaume 77, verset 15, nous lisons Psaume În 77, verset psalmul, 15. în psalmul 77, cu versetul 15, citim. Psaume 77, verset 15. Psalmul 7. Psaume 77, verset 15. Ah, il va lire, d'accord. Celui qui fait des prodiges, tu m'as parmi les pères de ta puissance. 77 cu 15. Prin brațul tău tu ai izbăvit pe poporul tău, pe fiii lui Iacov și ai lui Iosif. Tu es le Dieu qui fait des prodiges, tu manifestais parmi les peuples ta puissance. Verset 15, non? Non, c'est pas ça. Tu ești Dumnezeu care face minuni. 14. Tu ești Dumnezeul care faci minuni. Tu ți-ai arătat puterea printre popoare. Nous avons beaucoup d'exemples aux Saintes Écritures. Deci avem multe exemple în Sfintele Scripturi. Les trois Hébreux jetés dans la fournaise ardente, par exemple, Cei trei evrei care au fost aruncați sans avoir aucune brûlure. în foc, fără să fie arși. Daniel dans la fosse au lion, sans avoir aucune blessure. Daniel în groapa cu lei, fără să fie deloc rănit. Abordons aussi encore si le temps nous permet encore de voir l'exemple de Joseph. Și să ne uităm și la exemplul lui Iosif. On a étudié la semaine dernière à l'Assemblée, on a écouté un sujet d'un frère à ce propos. Săptămâna trecută la adunare am avut un discurs a unui frate cu privire la această temă. Et je pense aussi que cet exemple aussi est un grand exemple de patience en attendant la puissance de Dieu, comment elle s'est manifestée. De Joseph, oui. Și exemplul lui Iosif este un exemplu de răbdare, deci el a așteptat cu răbdare manifestarea puterii lui Dumnezeu. Joseph a été vendu par ses frères. A fost vândut de frații lui, Il a été vendu pour être en Égypte. a fost vândut și a ajuns în Egipt. On sait que, suivant les versets des Écritures, pendant 13 ans, il était esclave. Și în timp de 13 ani el a fost sclav. 13 ans, c'est énorme. Nous, des fois, 13 ani e enorm. on pourrait dire cette expérience que nous avons pendant quelques mois. Dacă noi avem o experiență, Des fois, poate nous pouvons nous plaindre. câteva Là, c'est luni, pendant 13 ans. ni se pare greu și ne putem plânge. Pentru Iosif a fost 13 ani. Et au bout des 13 ans, on sait ce qui s'est passé. Il a eu cette expérience du songe du Pharaon. Și știm ce s-a întâmplat, deci au avut experiența cu visul lui Faraon. Et une petite lumière est revenue, est arrivée à Joseph. Și o mică lumină a apărut Et pentru Iosif il fut élevé sur le trône d'Égypte și a fost ridicat pe tronul Egiptului pour préparer les 7 années d'abondance et 7 années de famine. pentru ca să pregătească pentru cei 7 ani de bogăție și cei 7 ani de foamete. Jacob avait 30 ans à cette époque. Joseph, pardon, Joseph. Iosif avea 30 30 ans. 33? 30 ans. Nu, 30 de ani, da. Et il avait 17 ans quand il est parti. Avea 17 ani când a plecat și deci când a fost pus pe tronul
Egiptului avea 30 de ani. Et nous savons ensuite ce qui s'est passé. Și știm ce s-a întâmplat. Il y a les frères de Joseph qui sont arrivés, qui sont Frații lui pour care chercher à manger. au venit să caute de mâncare. Et ensuite vient la réconciliation avec ses frères. Je passe vraiment les détails. Trec peste detalii, deci el s-a împăcat cu frații lui Et ensuite la rencontre enfin avec son père. și în final s-a reîntâlnit cu tatăl său. Est-ce pas les mains de notre Père Nu-i Céleste? mâna lui Dumnezeu aici? Malgré le temps qu'il a fallu, Toate că a trebuit mult timp, nous voyons l'amour du Père Céleste. vedem dragostea Tatălui Et Ceresc malgré que des fois le temps peut être très long și câteodată chiar și pentru noi, dacă timpul este prea lung, pour beaucoup de situations, în multe situații, nous sommes convaincus de la providence divine. suntem convinși de providența și de purtarea de grijă a Tatălui. Autant ont guidé ces hommes de Dieu, autant ont-ils guidé ces hommes, Așa cum acești oameni al lui Dumnezeu au fost conduși, de même en est-il pour nous. așa este și pentru noi. Qu'en est-il pour nous-mêmes? Așa este și pentru noi, pentru fiecare dintre noi. Il peut arriver que nous entendons autour de nous, que nous ayons même nous-mêmes des expériences très dures, Se poate să avem experiențe foarte grele, auxquelles nous pouvons dire qu'on n'a pas d'issue. la care poate să spunem că nu avem ieșire, En sommes-nous sûrs? dar suntem cu adevărat siguri. Nous ne pouvons pas douter de Dieu. Noi nu putem să ne îndoim de Dumnezeu. Notre foi est établie dans ses promesses. Credința noastră e stabilită pe promisiunile sale. Des miracles quotidiens se passent devant nous sans nous en rendre compte des fois. Și miracole se pot întâmpla uneori chiar fără să ne dăm seama. Encore une fois, quand on lit Marc chapitre 11, versets 22 à 24, des paroles que nous avons déjà lues, Și cum am citit în Marcu 11, de la 22 la 24, il dit que si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, dacă cineva spune acestui munte aruncă-te în mare, qu'il ne doute point dans son cœur, să nu se îndoiască în inima lui mais qu'il croit, și să creadă ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. ceea ce Dumnezeu spune se va împlini. Nous avons beaucoup de préoccupations dans la chair. În carne, în trup avem multe preocupări, multe. Nous savons que nous devons rien demander en prière. Nous devons toujours demander à notre avocat Noi trebuie întotdeauna să cerem avocatului nostru de nous alléger nos fardeaux. să ne ușureze sarcina Par la prière, nous serons surpris des résultats. și în rugăciune noi vom fi surprinși de rezultate. Nous tous en sommes convaincus Noi toți suntem convinși par nos propres expériences din propriile noastre experiențe des résultats, combien le Seigneur nous a protégés, de rezultate, cât de mult Dumnezeu ne-a protejat, qui nous a délivrés de certaines cât de situations, mult ne-a eliberat în diferite situații du témoignage qu'on a pu lui donner et que finalement il nous a protégés d'une certaine manière. și că în final deci ne protejează în diferite feluri. Puisse le Seigneur et bon Père Céleste vous bénir tous. Fie ca Domnul să vă binecuvinteze pe toți, Ayons cette foi qui puisse déplacer une montagne. să avem această credință care, așa cum spune, poate să deplaseze munții, Être convaincu de la puissance de notre Créateur. să fim convinși de puterea Creatorului nostru. Je voudrais terminer par une histoire, je ne sais pas si ça va être pratique pour la lire. Și vreau să termin cu o mică istorioară. C'est une histoire qui figure dans un reprint. Voi poate știți că este într-un reprint de-a fratelui Russell. Et je pense que cette histoire est connue des frères. Cred că voi o cunoașteți. C'est l'histoire d'un soldat hongrois Este povestea unui soldat maghiar sur le champ de bataille. pe câmpul de luptă. Et ce Hongrois, Chaque- c'était du temps du frère Russell. Și deci aceasta s-a întâmplat pe timpul fratelui Russell, acest soldat maghiar.
Je vais essayer de le lire si O să încearcă să citească, nu știu dacă o să reușesc să traduc așa cum e redată povestea, dar poate că o știți. Un soldat hongrois blessé sur le champ de bataille, Deci acest soldat lovit, rănit pe câmpul de luptă, il fut renvoyé chez lui. deci a fost trimis acasă Il fit la connaissance de quelques-uns de nos frères și el a făcut cunoștință cu câțiva frați de-ai noștri puis se mit à étudier avec zèle et ardeur les Écritures. și apoi a început să studieze cu zel și înflăcărat a început să studieze Scriptura Par la suite, il se consacra entièrement au Seigneur și apoi a urmat consacrarea et symbolisa sa consécration en janvier dernier și el și-a simbolizat consacrarea par le ministère du frère Chabot. prin serviciul fratelui Sabo. Quelques jours plus tard, ce frère dut repartir sur le front de bataille. După câteva zile de la simbolizarea consacrării, el a trebuit să se întoarcă pe câmpul de luptă Pour les tranchées en Galatie. uh, Les tranchées sont pentru tranșeele Galatie. Ga- Les tranchées Galatie, c'est en Grèce, je crois. deci erau în Grecia a fost trimis pentru tranșee. Un obus enleva son képi, c'est son chapeau. Un obus. Și un obust i-a lovit chipiul Et l'ensevelit sous un amas de terre. Il fut și enseveli. a fost îngropat în pământ. Ses camarades le dégagèrent Colegii lui l-au scos et il fut envoyé à nouveau à l'hôpital. și a fost trimis la spital. Ce cher frère se trouvera ainsi au milieu de nous pendant un bref laps de temps. Ce frère se retrouve au milieu des Deci frères. fratele acesta a fost din nou în mijlocul fraților pentru o perioadă de timp Mais il dut retourner sur le champ de bataille. și iarăși a trebuit să se întoarcă pe câmpul de luptă după ce s-a vindecat. Un jour, sa troupe arriva à 250 mètres des lignes russes. Și într-o zi armata lui a ajuns în fața armatei ruse la 250 de metri de armata rusă Et l'on sonna la charge à la baïonnette. Il devait sortir du trou pour aller attaquer l'ennemi. și el trebuia să iasă dintre soldați ca să atace inamicul. Le frère hongrois était à l'extrême aile gauche Fratele era în partea stângă et sa seule préoccupation și singura lui preocupare era était de se préserver de l'ennemi. să se apere de dușman. C'est pourquoi il s'efforça d'enlever la baïonnette des mains du soldat russe qui était en face de lui. Și de aceea era preocupat să ia baioneta celui care era în fața lui, inamicului, Il voulait le prendre. să en o fait. înlăture. Il voulait le prendre, ouais. Et il s'aperçut que le russe de son côté faisait la même chose. Și și-a dat seama că cel care era în fața lui, deci inamicul, făcea același lucru. Ce dernier, au lieu de percer son antagoniste, au lieu de percer son adversaire, Și acesta, în loc să-l rănească pe adversar, laissa tomber son arme sur le sol et pleura. și-a lăsat deci, baioneta jos și a început să plângă. Notre frère examinait alors de plus près son ennemi Și atunci fratele s-a uitat la inamicului, la dușmanului, et il aperçut sur sa tunique și a văzut pe vesta lui la couronne et la croix. crucea și coroana. Le russe était un frère du Seigneur. Rusul era un frate al Domnului. Le frère hongrois portait également sur sa coiffe le même emblème. Și fratele maghiar avea aceeași emblemă pe vesta lui. Les deux frères échangèrent rapidement une poignée de main Cei doi frați și-au strâns mâinile et se retirèrent à l'écart. Ils se retirèrent à l'écart. și s-au dus la o parte. Leur joie était débordante, Bucuria lor a fost mare, car notre Père Céleste avait permis de se rencontrer sur le champ de bataille. căci Tatăl Ceresc a permis ca ei să se întâlnească pe câmpul de luptă. Ils ne pouvaient pas se comprendre l'un l'autre. Ei nu puteau să se înțeleagă unul cu celălalt. Ils conservaient au moyen des signes. Au moyen de signes. Ei vorbeau prin semne, Et sortirent leur Bible. dar și-au scos Bibliile
Le Russe avait dans sa poche les études des Écritures Soldatul rus avea în buzunarul lui studiile în scripturi il avait un cantique et le și avea o volume. cântare și un volum. Il avait aussi une photographie du frère Russell. Și avea de asemenea o fotografie cu fratele Russell. Le frère hongrois prit alors le fusil du frère russe Și atunci fratele maghiar i-a luat arma fratelui rus et prit ce dernier prisonnier de guerre. și l-a luat ca prizonier de război. Et c'est marqué qu'il est encore retenu comme tel aujourd'hui en Hongrie. Bon, ça c'était l'époque du frère Russell. Deci a fost pe timpul fratelui Russell Et notre frère hongrois fut encore envoyé une troisième fois à l'hôpital. și fratele maghiar a fost retrimis încă o dată la spital. Je pense qu'il y a beaucoup d'exemples, même parmi vous, des exemples similaires. Cred că voi știți exemplu și cred că sunt multe alte exemple printre voi Et nous pouvons être émerveillés de și différentes situations similaires. putem să ne minunăm de puterea lui Dumnezeu Et nous pouvons que lui être reconnaissants qu'il nous guide et și nu putem decât să fim recunoscători Tatălui Ceresc că El ne conduce, méditons sur ce que mon Père Céleste peut faire envers nous. să medităm la ceea ce Tatăl Ceresc face pentru noi. J'aurais d'autres exemples à vous donner, mais le temps peut-être permettra pas d'en parler. Mais Ar fi multe încă exemple de dat, dar peut-être, timpul nu ne si à permite. l'occasion vous voulez, je pourrais en partager encore une, mais peut-être une autre fois. Cu alte ocazii poate o să mai discutăm de alte exemple Mais je vais laisser cela. Peut-être s'il y a d'autres pensées, și o să vă las vouă dacă aveți alte gânduri sau puisse le Seigneur vous bénir tous fie ca Tatăl Ceresc să vă binecuvinteze pe toți et ajoute ses bénédictions. și să-și adauge binecuvântarea Lui. Mulțumesc. Da? Samuel voudrait chanter un cantique. O vrut să cânte o cântare. Da? Îl ascultăm pe Samuel să ne cânte o cântare. Da? Să vină aici în față, să-l vedem cu toții. Haide aici, Samuel. Sunt capilii suse, multe nu vorbesc, ca să spui atâta, că eu te iubesc. Încât cine vreau, purua să stau, să mă cresc cu tu doresc și să mă păzesc la pătuciul meu, să trimit mereu un zeraș drăgălaș de la tronul tău. Da? Mai ai? Mersi beaucoup, mulțumim frumos, mulțumim. Îngerașul său să-l trimită la pătuțul lui, de la tronul Domnului, da. Mulțumim. E plăcut să auzi, iată, departe de țară și totuși să auzi limba maternă, să auzim limba română, că am învățat-o și acolo și asta e hărnicia lui Adela. Noi nu ne putem lăuda cu a noastră așa. Nu știe vorbă românește. E greu. Dar asta înseamnă că... Da. Mulțumim Domnului, mulțumim fratelui Jeremy, care s-a străduit să ne prezinte, iată, extraordinară putere a lui Dumnezeu. Unul din atributele lui Dumnezeu este, așa cum știți, din cele 4, puterea lui Dumnezeu.
Și ea este foarte mare. Sigur că dacă aveam ocazia astăzi să discutăm din studiul pe care l-am avut, doar 2 versete pe care unul dintre ele l-am și parcurs data trecută, 18 și 19 din Efeseni 1, care arată această putere a lui Dumnezeu. Iată ce spune aici versetul, este de fapt 19, și care este față de noi credincioși nemărginita mărime a puterii sale potrivit lucrării puterii tăriei lui, pe care a desfășurat-o în Hristos prin faptul că l-a înviat dintre cei morți și l-a pus să stea la dreapta sa în locurile cerești. Deci, versetul 19 ne atrage atenția la marea putere a lui Dumnezeu, care, iată, această putere este nemărginită, și este o mărime a puterii sale, deci potrivit lucrării puterii tăriei